Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Free Fire aici cu Ianis, Andrei și Cristian. Și astăzi vom face un episod de Free Fire pe Purgatorii. Fac, nu se descarcă. Bă, deci iar nu m-a băgat. Să voi v-au băgat în meci? Voi deja v-au băgat în meci? Eu sunt loading. Boss, ăla? Ăsta nu merge. Bă, uităm unde v-ați ducut. Sei. Eu sunt aici, am fake. Fake. Bă, uite. Nu în apă! Nu pot să fie capul tău. Nu-i pena. Iar am lag. Iar. Ai din 3 ori, 3 meciuri. Oricum și mâine mai postez. Am găsit iar să cine vrea. Hai, metrul. Am găsit fama și cine vrea și M60. Și bun, cam atunci cu acest episod. Sper că v-a plăcut și nu uitați, dacă vă place, să apăsați butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!